Mulțumesc mult, domnule președinte de ședință. În declarația politică de astăzi vreau să vă vorbesc despre un subiect care tinde să polarizeze din nou societatea românească, să ne antagonizeze între noi și să producă anumite clivaje insurmontabile la nivel social. Conceptul de familie. Cred că o abordare la nivel de principii și valori a acestei teme fundamentale pentru orice societate este imperios necesară și de asemenea consider că trebuie să fim în permanent contact cu cei pe care îi reprezentăm în Parlamentul României. Ori prima și cea mai importantă condiție ca să îi reprezentăm cu cinste pe români este aceea de a-i cunoaște pe oameni, de a le respecta valorile care îi călăuzesc. Stimate colege, stimați colegi, există o presiune constantă pe care o sesizez de a renunța la anumite valori care ne definesc și ne individualizează ca neam în lume. Una dintre acestea este familia tradițională, întemeiată pe dragostea dintre un bărbat și o femeie, binecuvântată de Dumnezeu și de biserică. Oricât de mult aș dori să înțeleg anumite cerințe din partea unor minorități din societate, nu pot abdica de la educația pe care am primit-o de la părinții și bunicii mei, în special din partea celei care mi-a fost a doua mamă, bunica mea, Cătălina. Pentru mine, familia înseamnă tată și mamă, bărbat și femeie, așa cum au trăit și mărturisit strămoșii noștri, așa cum ne învață biserica și morala creștină. Dimensiunea creștină a neamului românesc constituie baza unei morale ce împărtășește și valorizează trăsături definitorii precum cinstea, onestitatea, blândețea, pacea, liniștea, buna cuvință, respectul față de muncă și față de semeni. Toate aceste virtuți sunt cultivate și perenizate prin educația pe care fiecare dintre noi o primește în familie. Pentru români, conceptul de familie are conotații sfinte și cred că un copil, în educația și dezvoltarea sa armonioasă, mai ales în dimensiunea spirituală a dezvoltării sale ca individ, are nevoie de principiul masculin și cel feminin în viața sa. Tatăl și mama reprezintă fiecare în parte o sumă de valori pe care copilul și le impropriază de la cele mai fragede vârste. Poziționarea mea în favoarea familiei creștine ca familie tradițională formată dintr-un bărbat și o femeie nu înseamnă că formele de protecție pentru minorități nu ar trebui să existe. Trăim într-o societate democratică și fiecare drept al individului trebuie respectat, însă nu trebuie să uităm că libertatea fiecăruia se sfârșește acolo unde alterează libertatea celui de lângă noi. Poporul român este un popor în majoritate creștin, iar familia tradițională formată dintr-un bărbat și o femeie reprezintă un pilon fundamental în credința, formarea și stabilitatea noastră ca neam. În ultimii ani am auzit tot mai apăsat voci care deplâng împuținarea noastră continuă ca popor din cauza scăderii continue a natalității. Dincolo de politici publice, de măsuri pe care politicul poate și are datoria să le ia, dincolo de întoarcerea tinerilor în țară, consolidarea familiei ca și construcție socială de bază este o condiție sine qua non. Diluarea conceptului de familie duce la dispariția noastră ca popor. Oricât de deschiși suntem în discuțiile privind drepturile parteneriatelor civile, sunt de acord că cei care apelează la aceste forme de coabitare socială trebuie să fie protejați, atenția noastră trebuie să se îndrepte și către protejarea, încurajarea și consolidarea familiei tradiționale. Dincolo de valențele tradiționale, avem nevoie de politici care încurajează tinerii să-și întemeieze o familie aici, la ei acasă, în România. Stimate colege, stimați colegi, această declarație politică nu este împotriva cuiva, ci în favoarea familiei tradiționale. Tema este mult prea importantă pentru a fi folosită demagogic în disputele politice și cred că trebuie să ne aplecăm cu toată responsabilitatea asupra nevoii de a păstra sistemul nostru de valori și a da răspunsul corect la presiunile de la nivelul societății care vin asupra noastră. Familia tradițională este atacată în însăși ființa ei, în fundamentul constituirii ei din unirea bărbatului cu o femeie, iar datoria noastră pe care o primim de la cei care ne oferă votul în Parlament este să o salvăm de la diluare, de la dispariție și chiar de la disipare. Nesocotirea rădăcinilor creștine ale neamului românesc ne face mai vulnerabili, mai divizați și mai expuse eșecului ca popor în raport cu provocările istoriei, cărora trebuie să le facem față. Tocmai de aceea avem o serie de obligații față de noi înșiși și față de Dumnezeu. Respect drepturile oricărei minorități, dar personal susțin familia în dimensiunea ei tradițională, formată dintr-un bărbat și o femeie, așa cum am fost eu educată în familia mea și așa cum îmi cresc copilul meu. Vă mulțumesc, deputată Ana Bircel, Colegiul 5 Vaslui.